Vreau să trăiesc printre stele. După Victor Eftimiu. Un pui de brad se săturase să stea la umbra brazilor bătrâni în întuneric. Dorea să călătorească și să poarte pe ramuri o puzderie de steluțe. Începu să urce. Îi lăsă în urmă pe toți prietenii lui. Rămase singur pe o stâncă. Deodată zise: "Nu e nimeni care să-mi țină tovărășie." "Ba da," spuse un moș neag care zbura în slava cerului. Era Moș Crăciun. "De ce oftezi?" "Mă simt singur." "Dar cu copiii nu ai vrea să te joci?" "Ba da, dar copiii sunt departe." Moșul îl oferi unor oameni care aveau copii. Aceștia îl împodobiră cu steluțe și jucării. Cântară și jucară în jurul lui. Visul brăduțului se împlinise.